sau un interviu, da? Deci, stai să ajung la tine. Când e interviu, dispar din peisaj. Domnul Vlad, ce faceți aici? Muncesc. Scul la muncii? Acum repar, am deschis capodat și s-a dus o bujurie la aspirator. O bujurie? Dar ce văd că ce scoală lungă aveți. Da, cu ăsta dau așa, cu toată și cu culegă în praf. Ce altceva și mai culegi? Da, acum mă odinesc. Te odinesc? Da. Dar aia fătii că faci la găseagă, să văd. Să văd. Da, ba, dacă nu fac așa, știi? Dacă era bere în aia, da. Cum făceai? Așa, fain. E fain? Gata, accelerator. Bine, bine. Acceleratorul de frână. Da, da. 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 Da,